numărul cea mai frumoasă mireasă. Fără număr. 1, 2, 3, solo. Fără număr, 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 fără număr. Avalanșă de bani! Pentru cea mai frumoasă mireasă! Și-a dat o ploaie de bani pentru cea mai șmecheră mireasă. Ia-ți! Amane, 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 amane. Joacă Maria la mea. Amane, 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 amane. Cântă sălana pentru ea. Amane, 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 amane. Solo! Atențiune! Din partea lui Falcă. Pentru cel mai frumos ginărică. Cea mai frumoasă mireasă. Pentru toată lumea 500 de euro cash. Fără nicio șmecherie. 1, 2, 3, 5, 2. Noi e pe lume, altă minune, cum este ea, Mariana. Cea mai frumoasă, mare din casă, nu n-aș putea să-i fur inima. Ești criminală, ai multă greșeală. Ești carabită, cea mai șecerită. Ești criminală, ai multă greșeală. Ești carabită, cea mai șmecherită. Mariana, Mariana, cântă salama pentru ea. Mariana, Mariana, asta a fost unița mea. Mariana, Mariana, cântă salama pentru ea. Mariana, Mariana, asta a fost unița mea. Hai, e valorizină pentru toată și pentru ginărica. Pentru mireasa, numai cât o melodie care aduce noroc la orice nuntă. Mișcă o dată. Salam, râgără, salam, e perfect. Râgără, salam, râgără, salam, râgără, salam, râgără, salam. Leila, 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 Leila. Din partea lui Ionuț. Ionuț Raicu are cel mai descurcăresc muștan al tuturor tipurilor, cum știe Salam, să știe. $100. Pentru Pepănică, pentru mireasa $200. 300 pentru toată lumea. Până la $400 pentru toți invitații. Salam, râgără, salam, râgără, salam, râgără, salam. Leila, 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 Leila. Pentru Săceanu de la Ginărică. Pentru Săceanu, pentru numărul 1 al Constanței. Pentru Rom Paul, cel mai dulce om după bărănul Stala. Pentru Falcă. Pentru Bogea. Pentru Ionuț. Pentru Ionuț. Pentru Ionuț. Pentru Ionuț. Pentru Babică. Pentru Bebe. Pentru tine. Pentru Rustem, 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 Rustem. Pentru copilul, pentru Jor, pentru Gigi, și Rustem, pentru frații mei. Pentru mireasa, avalanșă, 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 bă! Și pentru toți băieții prezenți la nunta asta, numărul 1, bă! Solo, solo! Atențiune!
prietena lui, fără cuvinte, s-au terminat cuvintele. Pentru Ginărică, celălalt prietena lui și toată lumea, să repătă versurile astea încă 500 cash pe euro. Pentru finalul Sorin să aibă noroc. Iau! Tatăl meu este boier și asta mea e elicopter, și asta mea e elicopter, să-l plimbă sala cu el. Tatăl meu este boier și asta mea e elicopter, și asta mea e elicopter, să-l plimbă sala cu el.
Bănică! Încă 100 dolari să aibă noroc! La vorbele astea la secundă, mă! Solo, solo! Îi bate lui Valga pentru pe Bănică! Și mă duce la mai scump tineri încă o dată! Pentru talentul lui separat! Pentru sângele lui, pentru Ionuț! 500 de euro! Sună pe tot vorbele astea! Dumnezeu ține cu mine! Dumnezeu ține cu mine, la mulți nu ne mai convine. El face pe placul meu și mă ajută mereu. Dumnezeu ține cu mine, la mulți nu ne mai convine. El face pe placul meu și mă ajută mereu. Și șeful nostru de la Armeca și multe valori pentru cea mai frumoasă nuntă. Am și o piesă familiară făcută de mine, de fapt luată de la fratele meu, care vreau să știe toată România. Melodia care a câștigat multe topuri, făcută de francezul fratele meu. Și mai avem multe surprize pentru toată lumea împreună. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au vândut. Varianta de asta nu, când sunt doar acum să cere adevărat, și auziți, am ascultat piesa aia, mi-a spus Gipsy. A ascultat o piesă care a băut după ea, făcută de fratele. Stai noroc de copii. Sala, sala, la beberică, Bădunașa, Bădunașa, pentru Mauro, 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 pentru Dorel, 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 Dorel. Să aibă noroc. Una, trei, cinci. Această melodie cu deosebit respect și pentru domnul Ron Paul, încoată Săceanu, cel mai mare talent al României, care e declarat de toată lumea, să știe, pentru toți băieții cu talent și miri de la Dumnezeu. Dacă nu treci și clipele grele, înseamnă că nu ești valoare. Dar când treci și prin greu și rămâi tot în picioare, numai unul pe lume ești! Solo! De la Ionuț! Șeful de la București, pentru șeful de la Constanța, pentru Săceanu 100, pentru Ron Paul 150 de euro, 200, pentru toată lumea, 250 de euro pentru toată lumea. Una, două, trei, pentru nasul mare, pentru nasul mare, pentru Ginerica, pentru Mireasa, pentru toată 500 de euro! 1000 de euro pentru Săceanu, mă! 1500 de euro pentru toată lumea asta cu talent! De la Ron Paul, care de când să știe, poartă cash oriunde peste tot! 1500 de cash pentru nunta asta frumoasă! Una, două, trei, cinci! Încă 200 de euro pentru Finu și Fina și Nașa, copiilor și toată lumea. Eu, varianta nouă să cere dintr-o mie de prieteni, 1001 m-am vândut și acum câte probleme vin la mine să ajut. Dintr-o mie de prieteni care rănesc câțiva binei, care știu să din Badal Ionuț, pentru Falcă, pentru Beberică, pentru Bădincă, 2 milioane de ori,
100 de lei. De la Falcă, pentru cel mai scump băiat, generația nouă, cel mai dulce, să știe încă 500 de euro, să audă și roba. Această melodie nouă frumoasă pentru Rustem și pentru Gigi, pentru
pentru Bebenică, pentru sora ei, pentru Ias, pentru Nașa și toate femeile. Melodia perechilor! De volumul vă ce așa, așa. Nu te las, Mariana. Nu te las, nu te las, viața mea pentru nimeni, nu te las. Pentru Mariana, la Jenny, pentru sora ei, vreau mereu să te știu lângă mine, viața mea. La Bebenică, pentru nevastă, pentru mireasă. Nu te las niciodată, tu mi-ești mea toată. Jurăm, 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 iubire viața toată. Bagă percuțiile aici. Da! Nu te las viața mea pentru nimeni, vreau mereu să te știi lângă mine. Viața mea nu te las niciodată.